Am ieșit cu ceva, adică am scris ceva la mână. Am scris nu momentul ăla ceva. Oricum, episodul ăsta e așa, despre vorbe așa, șele. Haideți să spun un episod, că l-am făcut după el. Cu o surpriză. Așa că jocuri tehnice. Sunteți câțiva abonați. Câțiva abonați. Acum am uitat să fac un episod, să pun episod. Uite, să pun episoade. Acum știe Max Infinity. Aoleu, de frică. Nu mă trec. Că să nu mă acuzeze. Că să nu mă acuzeze. Sunt 3000. Se duce spațiul. După aia o să știu niște filmări. Ce filmăruțe. Alea, nu știu, pozi, grupă. Să n-am spațiu. Cum? Să fac comedii. Că era un canal de comedii. Să spun. Parcă făceam gălăgie. Adică liniște. Comedia cea mai bună. Cum ar fi? Ar fi funny, nu știu dacă am vrum. Și cu ce l-a făcut eu e surpriză. Cred că se aude o mare cealaltă, că să mă fac eu. Rog. Ciao. Când am baterie, nu mai am nici baterie.